Hai să dăm la tencuială. Am pregătit pentru tine astăzi un super test. Un test de rezistență pentru tencuiala și decorațiunile conacului Mogoșoaia. Un test adevărat este testul cu ciocanul. Asta vom face noi astăzi. Vom testa decorațiunile și tencuiala conacului Mogoșoaia. Vino și o să vedem ceva ce nu am mai văzut. Iată cele două standuri de testare despre care spuneam. Acesta este standul de testare pentru decorațiunile și tencuiala utilizate în mod curent în România. Adică polistiren EPS 80, peste care am dat o masă de șpaclu cu adeziv ceresit termo-universal, apoi o plasă de armare, iar aici, profilul decorativ din polistiren cu rășină. Este profilul pe care îl găsești în comerț în România. Profilul decorativ, unicul profil. Iar aici tencuială decorativă Oscar Silicone. La acest stand de testare avem decorațiunile și tencuiala conacului Mogoșoaia. Suportul este zidăria de cărămidă de 30 de cm, peste care am prins cu cupoane plasă metalică sudată Fi6, apoi plasă Rabiț, apoi am dat un strat de tencuială clasică, apoi acest strop de terasit și în final finisajul de terasit. Compoziția folosită a fost piatra de marmură, cimentul alb și varul. Să începem testul. O să începem testarea la standul acesta. Ups! Au, am dat prea tare. Na, dacă dai mai tare cu mingea de fotbal, e nasol. Și acum pentru tencuială. Au! Am dat prea tare, oare? Acum testăm terasitul. Începem cu decorațiunile. Super! Am reușit! Hai să dăm la tencuială. Băi, frate! Asta a fost. N-am reușit cu asta. Asta este dauna pe care am provocat-o tencuielii conacului. Și comparativ